Hei, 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 salut prieteni, sunt la Zoo Park Birmingham și ne uităm la animale. Vă invit pe voi, o să vă placă, relaxare la maxim. Uitați și leneșul, care zic ăștia că e leneș, ca și mine câteodată. De-abia se târie. Hai să ne mai uităm aici. Poate vedem și bonchile alea. Hai să le căutăm. Da, uite una acolo în colț, nu se vede prea bine. Ba, uite-o.